Salutare, prieteni! Astăzi suntem în ospiție la Constantin Hadârcă, antreprenor, și o să aflăm cu ce probleme se confruntă antreprenorul în sectorul rural. Haideți! Constantin, salutare! Ziua! Bine v-am găsit! Da, bine v-am găsit! Constantin, povestește, te rog, despre sculptura dată. E ultima din sculpturile realizate, iarna când e mai mult timp, dedic timpul la astfel de activități. E practic încununează activitatea din atelier, e ceva mai exclusiv, e ceva interesant și care mare plăcere fac astfel de sculpturi. În principiu, sculptat, spunem așa, e din componente care sunt realizate la masa de CNC, doar că la această sculptură s-a folosit mai mult rămășițe, rebuturi. Dacă vorbim în general de sculpturi care s-au mai executat, Dumbrăvița care e expus în public, Fenixul de la Olimp, Vulturul de la Grigorovca, ele au fost cap-coadă proiectate fiecare component și debitat cu plasma special pentru sculptură, adică dar sunt două, asta și este și un lup dacic, este în curtea liceului teoretic. Lup dacic, da. E un standard de luptă a dacilor, un cap de lup și el o coadă așa interesantă. Vremurile că îl foloseau dacii, când mergeau în luptă și el emitea un sunet, da. Și ok. Erau tare strașnici băieții ăștia când purtau așa un standard. Și e un omagiu adus strămoșilor noștri, pus în fața liceului ne-am învățat, în fața clasei de istorie, unde am învățat istorie și m-a impresionat în general cultura dacică. Astea două sculpturi, adică lupul dacic și astea, din rebuturi, adică chiar când nu avem ce face iarna, adică când nu avem ce face, dar inima cerea ceva, o creație, și deci ne ocupăm cu așa ceva. Tu mi-ai spus, eu eram sigur că e făcut așa și preconizat, adică detaliile erau făcute specializat, că arată foarte fain. Ideea vine de la frunzele de stejar. Zimbru tot e un simbol al pădurilor noastre, a codurilor noștri, pierdut simbol, dar el este. Și asta și m-a inspirat la zimbru, dar următoarele detalii că observați ele din rămășiți din fier forjat, adică care se folosește la prefabricate, ștanțate. Viță de vie, de la niște garduri interesante care au fost executate. Printre așa, spui că e pierdut, printre așa sculpturi înseamnă că el nu-i pierdut, totuși... Da. E o forță a naturii, o forță care a inspirat și strămoșii noștri care l-au plasat, bine, i-au plasat taurul pe standard. Dar Zimbru e în aceeași categorie, el inspiră prin masivitatea sa, prin liniștea, pacea care o are în interior și totodată puterea care e în trânsul. Lucru care sper eu că s-a reușit. Atât liniște cât și forță simt sper eu, în sculptura asta. Am întrebarea, dacă presupunem cineva are rămășiți de metal, este posibil de făcut, bine, ceva asemănător? Chestia e mult în inspirație, nu în rămășițe, tot până la urmă. Da, eu înțeleg. Dar dacă sunt niște rămășiți de la ceva care au o istorie în spate interesantă, da, ele inspiră. Este așa o chestie. Adică să fie istorie, asta e important. Da. Aici e o parte din creațiile care au fost în atelier, asta și plus, adică tema e principală. Zimbru, adică ele au adus deja restul componentelor. Te-ai zis că Zimbru cumva este și un simbol de atelierul vostru? Nu m-am gândit. S-ar preta undeva într-un hol mare, nu mă gândesc, știu. Sper cuiva să-i placă, nu,
poate chiar să-l vindem. Până când stai aici, stai bine, știu, îmi place când vin aici și mă uit la dâns. Super, super, foarte fain. Spune-te, rog, dar de ce se referă la sculpturile care tu spuneai, de vulturi, adică au și ceva istorie sau cumva erau făcute? Nu, ele inițial, adică au fost ca gând, de exemplu, ca date inițiale la Liceul Teoretic Olimp, cu care avem o lucrare foarte frumoasă de lungul timpului. Dacă să vizitați, să vedeți, acolo sunt foarte multe lucrări de atelierul nostru, de întreprinderile noastre în domeniul constructorilor. Am reparat foarte mult acolo. Și o primite ca o zonă în care s-au contopit creațiile atelierului cu lucrările din construcție. Adică ca o carte de vizită. Da, adică într-un fel, da. Și ca datele probleme era de amenajat scoarul. Scoarul presupunea adică locuri de odihnă, de recreere. Și s-a învârtit în jurul tot în jurul la o pasăre. Am o slăbiciune față de păsări, trebuie să recunosc că îmi plac mult și le-am studiat când am început să încerc să le execut în metal și mai tare m-am cufundat ca să-mi dau seama că reproduc niște urmași dinozauri direct. Adică ies niște dinozauri care sunt în ziua de astăzi. Adică dacă carne de dinozaur e carne de pui. Vulturul a fost conceput doar din dragul sculpturii, adică el a fost făcut pentru a vedea dacă eu reușesc așa ceva. Vulturul era primul? Da, nu, din păsări, da. Era lupul, da, și apoi aterizarea asta de impresionantă când aterizează un vultur, să o imaginezi exact cum el aterizează, da? E ceva, adică cu ce viteză el coboară și el frânează în loc, practic, și landing-ul ăsta, așa, lent cum îl face el. Și eu cred că tot mi-a reușit. Greu e în chestia asta faptul că toate detaliile se proiectează 2D și tot e la ochi. Sau îl machetezi, sau trebuie să faci machet din ceva, din exemplu, din hârtie sau ceva. Eu am făcut la arbi, am făcut machet de hârtie. Dar restul corpului trebuie să lucrez cu niște proporții așa, mai grănuțe, adică vizual. Nu pot să încredințez CNC-ului care sculptează. Știți, este așa un CNC care sculptează direct. Da. Aici nu poți, aici trebuie să-l grămădești cu mâna. Adică numai detaliile poți să le execuți. Dar dacă lucrezi cu proporțiile, se reușește și lucruri care par mi s-a permit la vulturile la Grigorovca. De ce la Grigorovca anume? Eu ți-am mai spus-o că nu odată am trecut și am văzut lucrarea asta, adică o sculptură foarte faină. De ce anume locul era ales? Partener de afaceri companiei noastre cu care lucrăm de mult și el și l-a dorit. Da, și noi l-am vândut la un preț și de partener. Dar ce constă de Cocostârc? Cocostârc a fost o comandă a primăriei Dumbrăvița de intrare în comună, lucru care a fost primit de băștinași, le plăcut, am înțeles, pentru că el e un simbol nu știu, acestui pământ, cred, Cocostârc, totuși, el revine acasă, oamenii asimilează copiii care revin din când în când la părinți. Și în general, e o pasăre frumoasă. Deși e mare, voluminoasă, un Cocostârc tare nu cântărește mai mult de 2 kg. El e mult penny. 2 kg? Da, el e foarte, în sine, el e foarte slab ca pasăre. Adică, anume faptul că 2 kg mențin așa un schelet mare și așa niște un efort îți depui pentru aripile astea. Ca să zbori, să utilizat mai ușor, dar de luat zbor, vă dați seama, 2 kg de muști trebuie să ridici așa o... Dacă de vorbit de sculptură, cât cântărește ea? Eu cred că acolo e tot cu un postament, un suport metalic masiv, dar propriu zis, eu cred că vreo 80 kg, 100 maximum. Da, el tot e debitat, fiecare pan, debitat urma studiilor care le-am făcut cu Sârcu penele să maștabate în cam ce... Clar că este puțin stilizare, că nu poți să reușești, dar am vrut o reproducere cât mai reală, mi-am dorit. S-ar putea mai artistic, dar iarăși, că când ajungem la componenta artistică,
nu toți o înțeleg și respectiv noi am mers pe partea asta mai real, fără stilizări, și lucruri care mai primit de mai bine înțeles, adică de oameni. Da. Îl concep ca frumos. Adică stilizarea pentru mine mai mult înseamnă, de exemplu, ar însemna, dar pentru ei mai puțin și deci aici trebuie un echilibru între ei. Da. Mergem mai departe? Da. Poftim. Constantin, spune-mi, te rog, cum ai ajuns la domeniul dat, la afacerea dat? Era greu? Mult ai mers spre asta? În iulie 2012 am hotărât să creăm o întreprindere pentru a ne plasa pe piața confecțiilor metalice, simțând o lipsă pe piața locală. Ulterior am spus că mergem și pe construcții metalice, deoarece avem un specialist în domeniul construcțiilor atestat și respectiv am putut merge și pe această nișă. Ca ulterior să înglobăm și domeniul construcțiilor în activitatea noastră pentru a o face mai fiabilă, cred că. Pentru că, per general, avem comenzi locale, dar ele sunt limitate de puterea de cumpărare mică, cred că, locală. Ne-am dorit o extindere și lucrăm la asta, dar iarăși e nevoie de timp, e nevoie de investiții, scalări. La moment, producerea e un lucru care îmi place mult și pe care, chiar dacă în unele momente, practic, să ajunge pe sine cost, noi o păstrăm, pentru că această componentă ne ajută să fim specifici în domeniul general al construcțiilor, deoarece căutăm clienți care înglobează ambele componente, construcții și cu confecțiile metalice. De obicei spunem ceva foarte interesant, clienții sunt mulțumiți și respectiv noi înzecit mai mulțumiți pentru că ne îndeplinim și interesul nostru inițial de a dezvolta partea atelierului. Super. Dar cu ce probleme vă confruntați în domeniul dat, în construcții, ce e legat de fier? Deci dacă mergem la faptul că suntem într-un spațiu rural, cred că e cererea mică. Cererea mică de comenzi, adică... Da, trebuie să lucrezi pe o arie mai extinsă pentru a crește, pentru... Chișinău, în principiu, e saturat, dar adică în o zonă mai mare trebuie să acoperim ca să avem o rentabilitate care să ne permită să ne dezvoltăm. Ce vă trebuiește ca să acoperiți zonă mai mare? Adică de ce necesitați? Deci sunt mai multe idei pe care am încercat de-a lungul timpului să le implementăm, să le dezvoltăm. Cea mai simplă și banală ar fi scalarea întreprinderii care presupune costuri și angajări de personal care e riscantă. A doua a fost cererea unui ajutor din partea statului, cred, care ne-ar suplini lipsa de utilaj ca să înlocuim outsourcing-ul, să putem face noi aceeași vopsire electrostatică și alte componente care noi am putea să le facem în atelier fără a avea costuri. Adică de a coborî prețul, de a fi mai competitiv, de a fi prezenți pe piață. În principiu, ele cam toate se cupajează, adică aceeași dotare tehnică cu scalarea, ele lucrează în tandem în principiu. Și să-i spunem că e o problemă, da, e o problemă, dar poate, sper că e de timp problemă. Și poate și nu ne place să ne jăluim, dar am acceptat un ajutor din partea statului să ne ajute la anumite componente despre care se poate vorbi mai detaliat. Tu zici că ai acceptat, dar ați apelat la ceva? Am încercat să aplicăm la finanțare guvernamentală, dar avem un specific la întreprindere, deci avem un timp mai mult și putem să neavând personalul necesar, vorbind iarăși de scalare, trebuie să ne asum eu chestia asta și timpul e mai mult iarna în construcții, respectiv
tot spre sfârșitul iernii, în principiu, apar și problemele de cofinanțare care trebuie să fie, care sunt obligatorii. Respectiv, astea două aspecte un pic ne-au frânat, n-am mers mai departe, deci m-am oprit în aplicarea la această aplicație, nu am mers. Dar sper să aplicăm, să finalizăm aplicația și să avem acest suport la stat. Da, de ce constă de personal în genere în sectorul rural? Știu că în genere există asta e o problemă comună. Sigur, începând cu un meșter bun, noi ținem foarte mult la echipa noastră care o avem, s-a format în timp, pe mulți i-am calificat, dar când ajungem la staff, acolo problema e și mai mare. Deci avem nevoie de personal ca să putem promova, să putem participa la achiziții fără greșeli, fiind bazați pe aspecte legale și în general aspectul juridic complicat să-l acoperi. Aici iarăși ajungem cu propuneri. E o chestie care statul ar avea mult de beneficiat dacă ar asista întreprinderile spațiu rural, noi create, astea care, dar în general în spațiu rural, pentru că în spațiu rural nu merge vorba de o întreprindere, merge vorba despre fiabilitatea întregii comunități. Aici se varsă impozitele pe venit, jumătate practic. Aici el contribuie la angajări, respectiv abordarea, nu preferențială, dar un ajutor, un ajutor în domeniul dat, ar putea veni statul. Și eu aici ar menționa soluțiile noi care vin cu timpurile noi. Deci softurile, o platformă dedicată antreprenoriatului, în general s-ar putea, unde să avem acces la aceiși agenți AI care ar putea fi antrenați, gestionați, centralizat și să fie de folos întregii comunități antreprenoriale, rurale, nou, începătoare. În general, această platformă o văd multimodală, să spunem așa. Deci aici vorbim de aspectul juridic. Aici statul ar putea acumula feedback-ul referitor la foarte multe inițiative, aceleși legislative și nu numai. Aici ar putea fi integrată și partea cu ajutor financiar, guvernamental, având la dispoziție diferite date preluate de la Biroul Național de Statistică, la Inspectoratul Fiscal. Deci ar fi o chestie care ar corespunde timpului și necesităților. Și noi n-am avea nevoie de scalare. Elementar de scalare. Elementar același unitate juridică, noi n-am fi nevoie. În principiu, toată asistența juridică mi-ar fi oferită de un agent AI capabil să răspundă exact, corect și fără greșeli la întrebare. Pot să te întreb cu ce obstacole birocratice sau administrative la deschidere, în genere, după deschidere deja? În general, când intri într-un joc, înveți regulile și respectiv dacă le asumi, începi jocul și îți continui calea. Respectiv, am început conștient că ar putea fi niște chestii care nu le cunosc, care pot să fie niște lucruri care apar neprogramate. Nu am, chiar dacă vorbim de perioada de început, era perioade puțin mai greluță, erau, n-aș spune piedici, erau greble, să spunem așa. Când ne apropiem încoace de prezent, aș spune, se simte o abordare de partener din partea statului, chiar eforturile sunt apreciabile. Eficiența, aici poate să mai putea de lucrat, dar abordarea bucură, statul vrea să ne ajute. În principiu, ce simte? Inspectorul fiscal. Eu cred, ei se prezintă ca parteneri, ei ne sunt parteneri, într-adevăr, cu consultații, cu problemele când avem cu achitarea impozitelor. În anii
2015 contul era blocat la primele datorii. Acum noi putem să explicăm care e situația, care e chestia, suntem puțin retranșare, se face, în orice caz, suntem înțeleși. Suntem auziți, suntem înțeleși, asta bucură. Bariere ar fi barierele prezente care eu le observ deja cu timpul, am înțeles, asta sunt păreri de rău. Lipsa competenței, a expertizii în unitățile administrative teritoriale, în primării. De consilii nu mai vorbim, în principal avem foarte multe primării ca beneficiari în activitatea noastră. Respectiv, nu vreau să arunc o piatră în ograda lor, primăriile se străduie, primarii vreau să fac pentru comunitate, asta că ei nu au posibilitate, ei nu au specialiști în primăriile lor, respectiv asta ajungem la reforma, iarăși mult abordată, administrativ-teritorial, pe care tare sper să guvernul actual să-și o asume și să o ducă la capăt, pentru că nu e competență la nivel de unitate administrativ-teritorial și respectiv e foarte greu să lucrăm pe anumite aspecte. Aceiași achiziții publice care se petrec, care sunt derulate de autoritățile contractante, adică de primării. Primăriile organizează procedurile de achiziții publice și de obicei în parcursul de achiziție sunt greșeli. Greșelile astea duc ori la contestație și atunci se strică și relația cu beneficiarul, nu chiar pentru că ia mâine investiția, care poate fi compromis în general dacă nu ajunge în termeni utili, ori să ajunge la o altă chestie care e nedorită în colaborarea noastră cu ei, respectiv dacă ar fi această competență elementară, da? În achiziții publice. Ei o au relativ, respectiv se fac greșeli, se ratează ocazii, oportunități și uneori chiar și investiții pentru ei și pentru noi contracte. Spune-mi, te rog, ce costă de materii prime problemă? Nu, acum este absolut tot, nu avem deficit în activitatea noastră. A fost o problemă în tipul războiului, când practic prețurile au explodat. A fost un șoc, atunci practic s-a oprit producerea și activitatea de construcții. Dar mă bucur că s-au așezat lucrurile destul de repejor, noi am rămas pe picioare, continuat. Da, este o inflație, se ajustează, sper să scăpăm de acest război la graniță și sunt convins că să așeze și prețurile și inflația și fi totul bine. Dacă ne întoarcem la întrebarea totuși de personal, așa, mă interesează întrebarea cu tineretul, adică specialiști tineri, vin, le aveți, adică cum stau lucrurile? E jale la capitolul ăsta, deci ne-am fi dorit să aducem în companie tineri, dar tinerii au plecat, tinerii practic toți, și acum am văzut un sondaj la facultăți, 90% spun că își văd viitorul de după facultate pe graniță, adică nu numai că să plece totalmente din țară, dar oricum își doresc poate o experiență în afara țării. Adică aș fi bucuros să știu că acești tineri să revină, chiar dacă își doresc să plece, să vadă cum se lucrează, să preia experiență și să revină. De ei ar fi nevoie și dacă statul nostru a reușit să creeze ceea ce își propune acum prin acest plan ambițios de accedere în Uniunea Europeană, sper să avem condiții care să corespundă cerințelor acestor tineri și să le putem oferi salariile necesare și să lucrăm împreună. Ar fi foarte bine. Super. Spuneam ideea lui taică-meu care are 72 de ani și practic el cunoaște toți specialiștii din domeniu. El este atestat în domeniul construcțiilor și cunoaște practic toți colegii dintr-o zonă foarte mare și toți sunt peste 60 de ani. Deci
tineretul care să-i înlocuiască nu vine. Deci e o chestie chiar problematică pentru stat. Nu să fie specialiști care să asigură calitatea în construcție în... Bine, în ce vezi tu problema? Adică, posibil în salarii care se oferă, poate jos, adică în ce e problema? Da, astea sunt, în primul rând, salariile care nu pot... De exemplu, în cazul nostru, competitivitatea noastră nu ne permite. Vrem să fim competitivi, trebuie să avem un cost. Respectiv, noi trebuie să ne încadrăm în costul ăla. N-aș spune, băieți, da, 15 lei, 20 se câștigă în atelier. În staff, la fel, dacă un specialist ai tot cam acolo trebuie să-l achiți. Și poate n-ar fi problema dacă ar fi puterea de comparare mai mare, respectiv să ne-am lărgi și poate ar încăpea acest specialist la noi. Dar mai multe chestii care se cupajează, se cumulează, care nu ne permit să oferim un salariu care și l-ar dori. Pentru că sunt sigur că și un specialist bun în cielă, să spunem așa, care pe facultate, sunt sigur că el tot peste în jur de 20 și-ar dori. Altfel el pleacă, pentru că el 20 îl face 20, îl face 40, poate să facă psihotare. Să cheltuie acolo vreo câteva și restul să le pun deoparte. Adică e o chestie pe când sensibil pentru noi, dar eu văd viteza cu care se echilibrează aceste... Noi creștem. Republica Moldova crește în raport cu Uniunea Europeană, dar cândva era decalajul foarte mare, deci nu se... Acum suntem, eu cred că specialiștii buni deja ar putea începe să înțeleagă că se poate de făcut bani și în Republica Moldova, mai ales în construcție, că vă spun, domeniul, același domeniu de dirigent șantier, responsabili tehnici, sudori, se câștigă foarte bine în Moldova la capitolul dat. Adică e o chestie care urmează să vedem cum o să deruleze. Dar mizăm la un scenariu bun. Pozitiv. Pozitiv. Tu ca antreprenor, pentru tine, dacă vorbim de personal, totuși specialistul să fie strict într-o direcție dezvoltat sau să fie un gen de un soldat universal? Sigur că ne dorim... Adică aici, în mare parte, întrebarea asta e pentru tineret, da. ca să înțeleagă tineretul, adică să înțeleagă de ce e nevoie pe piață. Eu cred că un tânăr, dacă el este implicat total, proactiv și dorește să cunoască în detaliu cum derulează activitatea întreprinderii, el ar putea să fie util pe o palitră mai mare de activități. În cazul întreprinderilor mici ca a mea, adică eu chiar aș avea nevoie, de exemplu, de un băiat care să mă ajute. Da? El elementar nu-l pot găsi. Aici nu numai că trebuie să fii ultra experimentat și deși, sigur, experiența mult contează, dar eu aș fi sigur că eu să cumulez experiență în cadrul întreprinderii și să mă ajut cu aceleași achiziții publice, cu aspectele legale, cu HR-ul, cu organizarea. Adică, sigur, cu universal ar fi bine, dar nu cred că aș fi găsești eu. Nu, da, chestiile astea. Spune-mi, te rog, că văd aici un segment să înțeleg că e un segment de poartă. Da, un segment de poartă care prin ce se diferențiază de general de confecțiile care poate le mai fac în zonă. Sunt părțile care sunt decupate la un aparat Sensi cu plasmă, un aparat care a fost construit în atelierul nostru, proiectat de mine acum 10 ani și cu care ne mândrim, cu care lucrează până în ziua de azi și suntem competitiv, să zic eu, așa, datorită la această componentă. Adică voi ați creat aparatul? Da, l-am creat în atelier. Deci a fost proiectat când eram la o sesiune în Chișinău, în 2-3 luni. Apoi comanda a durat toate componentele China, America vreo 3 luni și aici vreo 3 luni a fost durat asamblarea și primele teste. Da. Interesant. V-ați gândit la maștab, adică să reproducem... Să reproduceți, da?
Nu m-am gândit, sincer vă spun, adică a fost făcut pentru noi, pentru că el era costistor, să-l cumperi. În vreme ce era vreo 25.000 de euro, mai și mă costă cam așa, pentru că ele scad. Da. Raportat la prețul de atunci, 25.000 euro și acum 25.000 de euro, ele sunt adică ieftine acum. Atunci era mulți bani erau. Și respectiv noi am reușit cu 40% din cost să-l facem. Super. Da. Asta chiar interesant. Vreau să întreb totuși de garduri, în genere, e întrebat direcția dată sau... Sincer spun, rar facem. Am acceptat comanda asta și mi-am dorit să primul rând, un beneficiar foarte carismatic și interesant, care întreg proiectul s-a axat pe un stil neoromânesc, brâncovinesc și astea sunt ultimele accente la gard care va încununa toată opera lui, o casă foarte interesantă și aștept nerăbdare să văd pus pe poziție ca să văd ce s-a primit pe total. Adică tu l-ai acceptat în mare parte de ce că e un proiect interesant. Nu e... Da, pentru că dacă luăm construcții simple, sunt concurenți care le fac. Adică, în principiu, omul își dorește la ceva simplu, își dorește și un preț. Respectiv, spunem că nu suntem așa competitivi la astea mai simple. La aici, la astfel de confecții, suntem mai competitivi, respectiv, pentru că este Chișinău cu care putem concura la capitolul dat. Spune-mi, te rog, ce crezi în genere despre garduri moldovenești, despre o tendință nouă care noi o vedem? E o tendință naturală, da, vine din est, modernismul, modernul, dar mi-aș dori foarte mult să nu uităm de autenticul nostru, să-l păstrăm, să-l reproducem cumva, să-l stilizăm, să-l readucem, să nu-l lăsăm în uitări, să-l înlocuim total cu ceva, pentru că sunt convins, înainte în timp și în ani ne vom aduce aminte de aceste forme care așa călduță, aduc bunei, aduc aminte, pâine coaptă, ele trebuie păstrate și trebuie integrate în designul nostru. Sunt designeri, sunt specialiști care pot asta să o facă în Moldova. Adresați și la noi și noi să încercăm să facem o chestie de genul. Da, nu m-am vrut să întreb, că voi tot puteți face. Da, eu mi-aș dori, mi-ar place și o chestie, să încadrăm elementul național, elementul local, elementul autentic într-o compoziție modernă. Da. Super. Aici vedem echipamentul, da? Utilajul despre care tu spuneai că l-ați creat voi, da? Da, mașină CNC, Computer Numerical Control, cu aparat de debitare cu plasmă, care decupează datorită unui jet de aer cu plasmă. Mașina are, deja vreo 10 anișori, dar și acum își face treaba. Adică, dacă mai simplu, cuvintele mai simple, puneți materie primă, da? Hai să începem de la început. Deci, ideea se naște în birou, vine fișierul, vine AutoCAD, vine la băieți, băieți prelucrează tehnic pentru a putea fi citit de un soft specializat pentru acest aparat Sensi. Se pune tabla de dimensiunile de la cea mai subțire până la condițiile noastre tehnice, 15 mm maximum. Și cu diferite viteze se debitează cu aer se debitează orice formă 2D. Adică aerul taie tabla. Aerul care e cu plasmă. Cu plasmă, da. Sub o anumită presiune, el taie fără probleme presiune și viteză. Deci cât mai gros, cât viteza mai mică, care să reușească să o străbată. Și se debitează absolut orice formă. Precizie e mai mică ca la laser, dar în scopuri decorative și la construcțiile metalice el e perfect își face treaba, adică nu avem nevoie de precizia asta de zecime de milimetru. Spune-mi, te rog, cât e de greu, dacă vine un tânăr, astăzi vine la tine un tânăr specialist, cât e de greu de l-am învățat, de l-am educat? Am avut așa un specialist, l-am format în decurs de vreo
mai mult de un an, cred că un băiat foarte bun, dar când am ajuns într-o perioadă de criză în companie, n-am putut să-l ținem în continuare, adică el a hotărât să plece. Respectiv, da, el, perioada, un băiat care cunoaște cât are abilități la computer, în decurs de maxim un an, el devine un specialist, da. Acum avem un domn mai în vârstă, dar care miră cât de prieten cu tehnologiile, adică el are 60 de ani, dar deci prietenește foarte mult cu toate tehnologiile. Apropo, capul a fost reproiectat de dânsul, care își face treaba și mai bine, respectiv avem un consum mai redus la consumabile costă în orice caz. Respectiv, datorită poziționării electronice a înălțimii, noi reușim să facem economii la consumabile și respectiv, practic, e un aparat cu toate dotările ale uzinate, adică are THC, adică un compensare din înălțime. Domnul n-a avut nevoie de acest răstim, pentru că el cunoștea AutoCAD-ul, respectiv numai cât softul dedicat acestei mese de lucru a fost studiat de noi. Dar cât e de real ca să vină un tânăr specialist să facă, nu știu, practică, să încerce, cât e de real, în genere, e real asta? Desigur, dacă se are la bază cunoștințele în AutoCAD, care ca tare sunt cam greu să deprind, pentru că e un soft așa mai sofisticat, în general se învață foarte rapid. Dar fără abilitățile astea, puțin mai greu. Dar dorind să fie, iarăși a spus, dorind să fie și având dorință, s-ar putea acest băiat ar putea prelua de la idei, practic eu numai cât să schițez elemente care trebuie debitate și el să aibă grijă, de exemplu, de toată partea asta și iarăși trebuie să ne asum eu, pentru că nu avem băiatul ăsta, respectiv cu băieții din atelier împărțim aceste obligații. Nu ți spunem așa, cerințe. Da. Bine. Super, e foarte interesant. Aici văd că un proiect l-ați finisat sau este în lucru? Deci este un proiect care a fost pentru primărie Sângerie, a fost o parte, a fost o comandă, iar acest element a fost un cadou. A fost un cadou pentru primăria Sângerei și sperăm mult să continuăm colaborarea cu primăria Sângerei pentru a continua acest proiect interesant. Nu este autentic 100%, nu este copiat, nu este plagiat. Sângeria ar avea ceva autentic și foarte drăguț, zic eu. Adică să înțeleg că voi, autoritățile locale, le ajutați, adică le dat cadouri. Cum e? A fost adică de hram. reciproc? A fost de hram. Da. De hram și am spus că și noi contribuim la înfrumusețarea orașului. Super. Ați văzut lucrurile frumoase care se fac pe centru și respectiv am pus și noi un pic așa, Dragi prieteni, asta a fost o discuție cu domnul Constantin Hadârcă despre ceea cât este de ușor să inițiezi și să menții o afacere în zona rurală, raionul Sângerei. Vă mulțumim și vă așteptăm să vizionați următoarele noastre emisiuni.